Tatămaia și tu lumea mamă, încă mai poți să te numești copii. Tatămaia, părinții când viață, mai poți să simți că tot mai ești copil. Dacă ai tal și străiești mama, s-o prețuiești și vei fi fericit. Dacă străiești chiar amândoi părinții, ai cui să spui atunci când ești mântuit. În capul ce-a plecat la pieptul mamei, întregul suflet ce-i rămângăia. Când de fierbință a fost lacrimile tale, îndată totul ți era învigorat. Acum când poți să mai duce o floare, zâmbete de dor o câmpina, părinților mai treci în pragul casei și duhul lor se va înviora. Părinții tăi doresc să-i lași aproape de sufletul tău cât e mai grăiești. Iar când nu știi când taină e de gheață, cu duhul frânt la tine se gândește. Și iată mama ta dorește cu dureșie tu să-i dăruiești. Dragostea ei mereu ți se lepește, iar ostenea la ei s-o prețuie. Mai poți ca să săruți aceea mână, ce îngrișindu-te i-a obosit. Cu dragoste i-ai greata și-o sărută, că pentru tine au îmbătrânit. Mai poți încă să simți că ești puternic și umbritul nu te apăra. Dacă părinții tăi sunt viață, se sufletul și duhul mângăia. Dar când în lume nu mai ai pe nimeni, te simți străin și nu ai cui să-i spui. Avarul greu adesea te doboară, nu poți ca să-l destăinui oricui. Oi, toți aceia ce-ați rămas pe lume, orfanii nemândri i-ați rătăriți, mai este în cerul pentru voi un tată, un Dumnezeu ce vă cheamă să veniți. Domnul dorește ca să-l porți în suflet și în ființa ta și pe pământ trăiești. El ce-nțare de plânsul de suploare și vrea azi lui să-i te dăruiești. Orfanilor de tată și mamă, iar pentru bărumări ocrotitor, acesta este Dumnezeul nostru, veniți la El și aveți mântuitor.